Because that's basically what James is explaining to us here. Este fapt ceea ce Iacov ne explică nouă aici. Now, if I were to ask you to choose a wise man in the Bible, what would most of your choices be? Dacă v-aș cere să alegeți un om înțelept al Bibliei, care ar fi majoritatea alegerilor noastre? It's a good thing. I'm not going to ask you to choose a wise man in this room, just from the Bible. Deci nu din încăperea asta vă cer să alegeți, ci din Biblie să vă gândiți la un om înțelept. Oh, yes. If you remember, Solomon was considered wise. How did he get his wisdom? Dacă vă amintiți, într-adevăr, Solomon a fost considerat înțelept, dar totuși de unde și-a primit el înțelepciunea? In 1 Kings chapter 3, we see that the Lord came to him, appeared to him at night. Deci în 1 Împărați, în capitolul 3, vedem cum Dumnezeu i s-a arătat lui noaptea and told Solomon, ask whatever you want. și a spus lui Solomon să-i ceară orice dorește. And Solomon asked for something good. He asked for wisdom, and the Lord gave it to him. Iar noi știm că Solomon a cerut ceva bun, și anume i-a cerut înțelepciune și Domnul i-a dat-o. We also saw when we studied the first chapter of James, that James said, if any of you lacks wisdom, ask of the Lord who gives to all men generously and without reproach. Am văzut de asemenea când am studiat în primul capitol al lui Iacov, el ne-a îndemnat și ne-a spus că dacă cuiva îi lipsește înțelepciunea, să le ceară lui Dumnezeu care o dă tuturora cu mână largă, cu generozitate. So we know where true wisdom comes from. It comes from God. De aceea noi știm de unde provine înțelepciunea adevărată și anume de la Dumnezeu. And the only way you can get it is from God by asking for it from Him. Și de asemenea știm că singurul fel în care putem să o obținem, să o primim, este cerându-i-o lui Dumnezeu, primind-o de la El. Remember Solomon's wisdom? Vă amintiți de înțelepciunea lui Solomon? Remember, there were two women, two harlots, that lived in the same house. Și dacă vă amintiți, au fost două prostituate care locuiau în aceeași casă. And they came to King Solomon and they began to argue before him. Ele au venit înaintea împăratului Solomon și au început să se certe înaintea lui. The one woman said to the king, the two of us women, we live in the same house. Deci una dintre femei a spus să-i spună împăratului Solomon, uite, amândouă locuim în aceeași casă. I gave birth to a living son. Eu mi-am născut fiul meu. And 3 days later, this woman gave birth to a son. Și de asemenea, cu 3 zile mai târziu, și femeia aceasta și-a născut fiul. During the night, while she laid upon her son, he died. Însă în timpul nopții, ea s-a culcat peste fiul ei și l-a omorât, l-a ucis. So she came and took my living son and put her dead son in its place. Și atunci femeia aceea a spus, deci femeia aceasta a venit, mi-a luat fiul meu în viață și l-a înlocuit cu fiul ei mort care l-a pus lângă mine. And when I woke in the morning to feed my son, I saw that he was dead. Iar atunci când m-am trezit dimineața să-l hrănesc pe copilul meu, am văzut că era mort. But when I examined him more closely, I saw that he was not my son, but that it was her son who was dead and my son is living. Însă atunci când l-am observat mai îndeaproape, mai atent, am văzut că acela nu era fiul meu, ci era fiul ei care era mort. And the other woman said, no, my son is the living son, her son is dead. Însă femeia cealaltă a spus înaintea lui Solomon, nu, fiul meu este cel viu în viață, iar fiul ei este cel ce a murit. And as they argued, King Solomon ordered for a sword to be brought. Iar în timp ce ele se certau, disputau faptul acesta, împăratul Solomon a cerut să-i se aducă o sabie. And he ordered for the baby to be cut in half, and half of the baby be given to one woman and half to the other. Și a poruncit ca bebelușul, copilașul să fie tăiat în două și o jumătate să fie dat unei femei, această jumătate cealaltă femei. Immediately, the true mother of the living son didn't want her son to die. De îndată, adevărata mamă a fiului care era în viață, a copilașului în viață, nu a dorit ca fiul ei să fie ucis. And said, no, do not kill him, but give him to the other woman. Și atunci a spus, nu-l omorâți, ci mai degrabă dați-l la cealaltă femeie. But the other woman said, no, that's not fair. Cut him in half and each of us get half. Însă cealaltă femeie a spus, nu-l cinstit așa, mai bine taie în două și fiecare să avem o jumătate. And Solomon said, give the child to the first woman, for she truly is the mother. Și atunci Solomon a spus, dați atunci copilul primei femei, pentru că ea este cu adevărat mama lui. And all of Israel heard of Solomon's judgment. Și
spune că tot Israelul a auzit de judecata sau priceperea lui Solomon and they feared the king, for they saw that he had wisdom. și s-au temut de împărat, de rege, pentru că au văzut că acesta avea înțelepciune. They saw that he had the wisdom of God to administer justice. Au văzut că el are înțelepciunea lui Dumnezeu cu care să administreze, să facă dreptate. He had the wisdom of God. Și el avea înțelepciunea lui Dumnezeu. It is so important that we have God's wisdom and not our own. De aceea este foarte important ca și în rândul nostru să avem înțelepciunea lui Dumnezeu și nu propria noastră înțelepciune. Now, the world tells us something else. The world tells us knowledge is important. Iar acum lumea ne spune altceva, și anume ne spune că știința este importantă, And man's wisdom is completely different from God. însă înțelepciunea omului este complet diferită de cea a lui Dumnezeu. In many ways, wisdom is more important than knowledge. Din multe privințe privite, să zic așa, înțelepciunea este mult mai importantă decât știința sau cunoștința. You see, you can have much knowledge, but be completely lacking in wisdom. Pentru că poți să ai multă cunoștință, însă să lipsească cu desăvârșire înțelepciunea. Your head can be full of knowledge, Capul poate să fie plin de cunoștință, but not know what to do with the information that you have. însă fără să știi ce poți face cu informația pe care o ai. You must have wisdom, however, in order to use knowledge correctly. De aceea ai nevoie și de înțelepciune pentru a putea să folosești corect cum trebuie acea cunoștință pe care o ai. You know, I know some very intelligent people. Eu cunosc niște oameni foarte inteligenți. I even went to school with some kids who they're now geniuses. Chiar am fost la școală împreună cu unii copii care sunt niște genii acum. You know, they have certain jobs in America that I could never do. Au anumite servicii în America, deci locuri de muncă pe care eu niciodată nu l-aș fi putut obține. I know one man who's a scientist. Chiar cunosc pe unul care este savant, om de știință. Extremely intelligent. Deci un om extrem de inteligent. You know, he's an engineer as well. Este un inginer de asemenea. He was able to put together a computer. Deci a fost în stare să ansambleze un computer. A computer that is designed to, I don't know how you call it, but it can make any part of any machine or any other computer. Deci a proiectat un computer care să poate la rândul lui proiecta orice parte, să zicem, a unei mașini, deci piese mecanice a unei mașini. He simply has to draw out the plan on the computer. Deci nu trebuie decât să traseze planul, să zicem, desenul tehnic al acelei mașini pe computer. Put the dimensions there of everything he wants. Să includă dimensiunile la tot ceea ce el dorește. Push a button. Să apese un buton. And his computer and his machine will just pop out the part that he needs. Iar computerul creează mașina pe care l-a făcut-o să dea viață, să creeze piesa pe care el are nevoie. An extremely intelligent man. Încă o dată este un om extrem de inteligent. But you know what? He's unable to manage his life. Și cu toate acestea este incapabil să-și stăpânească viața lui. He always has problems with his marriage, with his children. Întotdeauna are probleme în căsnicia lui, are probleme cu copiii lui. He doesn't get along well with other people. Nu se înțelege prea bine cu alți oameni. He understands computers completely, Înțelege cu desăvârșire computerele și cum funcționează, but doesn't have enough intelligence to manage his own life. dar nu are destulă înțelepciune pentru a-și administra propria lui viață. We all know many people like that. Și cu toții cunoaștem astfel de oameni. Oh, they have a lot of information in their head. Au multe informații în capul lor They can do many things with the knowledge they have, și pot să facă multe lucruri cu știința pe care o posedă, but they can't manage their lives in the simplest matters. și totuși nu-și pot conduce, administra viețile lor în chestiunile cele mai simple. They have knowledge but lack wisdom. Deci au cunoștință, dar le lipsește înțelepciunea. Many scientists today are full of knowledge. Mulți savanți, oameni de știință din zilele noastre sunt plini de cunoștință, They have human, worldly reason, posedă o rațiune omenească și lumească, but yet they lack God's wisdom. și totuși le lipsește înțelepciunea lui Dumnezeu.
It's like look in the world today, in the school systems today. Privește doar la lumea zilor noastre, la sistemul ei de educație, mai ales. And how many people believe in Darwin's theory of evolution? Și întreabă-te cât de mulți oameni mai cred în teoria evoluționismului a lui Darwin. And they consider themselves intelligent. Oameni care, la urmă, oamenii se mai consideră și inteligenți pe deasupra. Well, do you know anything about Charles Darwin? Ați aflat vreodată ceva sau știți ceva cu privire la Charles Darwin? You all, I'm sure, learned about his theory in school. Sunt convins că toți ați auzit de teoria lui la școală. Do you know how smart of a man he was? What type of education he had? Știți ce fel de om a fost și cât de înțelept, ce educație a primit? Do you know what university he went to? Știți la care universitate s-a dus? None. He never went to a university. Deci nu s-a dus niciodată la facultate, nu are studii superioare And he wasn't a scientist. și nu a fost niciun savant. People consider him a scientist. Și totuși oamenii îl consideră savant, He had no schooling at all, dar nu a avut educația, pregătirea necesară, other than theology. în afară de faptul că a fost educat în teologie. He went to a religious school Deci s-a dus la o școală religioasă that taught humanism. care l-a învățat umanismul, And his theory of evolution iar teoria sa a evoluționismului was something he completely made up in his own mind a fost ceva pe care în întregime el a proiectat, a inventat în mintea lui, because he wanted to convince people that God did not create man. pentru că el a dorit să-i convingă pe oameni că Dumnezeu l-a creat pe om. So there is absolutely no scientific proof of evolution. De aceea nu există astăzi absolut nicio dovadă științifică a evoluționismului. But really, look at how many stupid people believe it. Dar acestea priviți la cât de mulți proști o cred. You know, I don't call them stupid, the Bible does. Deci nu îi numesc așa, ci Biblia îi numește. You know, look at how many people believe in evolution. Priviți la cât de mulți oameni cred evoluționismul. Yet the theory has not been proven scientifically ever. Și totuși teoria nu a fost niciodată demonstrată științific. And scientists and archaeologists have strived to prove evolution. Iar savanții și arheologii s-au străduit din răzputeri să demonstreze evoluționismul And they pieced together bones from horses and pigs and human beings. și au însamblat la oaltă bucăți de oase de la porci, animale și alte ființe omenești And put together this design of all the different stages that man went through. și au creat această, să zicem, istoria etapelor evoluției omului prin care se presupune că a trecut. But don't ask me how the archaeologists found the head of a man in one place and his foot was 1,000 meters away. Dar nu mă întrebați cum arheologii au putut găsi, să zicem, capul, craniul unui om într-un loc, iar piciorul la 1000 de metri distanță. There's absolutely no archaeological evidence at all for evolution. De aceea nu există absolut nicio dovadă arheologică care să susțină evoluționismul. But yet I'm sure if I had to stand here and argue with a scientist or archaeologist, Și cu acestea sunt convins că dacă ar fi să mă cer cu un savant sau cu un arheolog, because of their knowledge in the world, să zicem, pe baza înțelepciunii lor din lume sau cunoștinței lor lumești, you know, they might be able to make me look stupid. s-ar putea ca aceștia să mă facă pe mine să par prost, să ies eu mai palid, Yet they completely lack wisdom. și totuși lor le lipsește înțelepciunea cu desăvârșire, They lack wisdom and reason that comes from God. le lipsește înțelepciunea și rațiunea care vine de la Dumnezeu. It is so important that we understand the difference between God's wisdom and man's wisdom. Deci este important ca noi să înțelegem diferența dintre înțelepciunea omului și înțelepciunea lui Dumnezeu. Let's read now these verses 13 through 18. Haideți să citim acum aceste versete de la 13 la 18. And then we're not going to go down through them verse by verse, Fără să le parcurgem așa verset cu verset, because all the ideas that are found here are intermingled. pentru că toate ideile care sunt afirmate aici sunt amestecate între ele, combinate. James goes from talking about God's wisdom to man's wisdom, and he goes back and forth. Deci Iacov vorbind despre înțelepciunea omului și a lui Dumnezeu, deci trece de la un subiect la altul. So we will read these verses and then we'll do the same. We'll look at the difference between God's wisdom and De man's. aceea întâi vom citi versetele și pe aceea vom privi la diferențele dintre înțelepciunea omului și înțelepciunea lui Dumnezeu. And then we'll look specifically at a lot of the words that are used here to describe man's wisdom
and we'll look at a lot of the words that are used to describe God's wisdom. După aceea vom privi mai îndeaproape la unele dintre expresiile sau cuvintele folosite pentru a descrie întâi înțelepciunea omului și după aceea la cele folosite pentru a descrie înțelepciunea lui Dumnezeu. Hai să citim. Cine dintre voi este înțelept și priceput? Să-și arate prin purtarea lui bună faptele făcute cu blândețea înțelepciunii. Dar dacă aveți în inima voastră pismă amară, sau invidie mai înseamnă, și un duh de ceartă, să nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească, drăcească. Deci acolo unde este pismă și duh de ceartă, este tulburare și tot felul de fapte rele. Înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, apoi pașnică, blândă, ușor de înțelecat, plină de îndurare și de roade bune, fără părtinire, nepățarnică. Și roada neprihănirii este semănată în pace pentru cei ce fac pace. So James says here, who is wise among you? Deci Iacov întreabă prima dată, cine este înțelept între voi? Who's wise in understanding? Cine este înțelept și are pricepere, înțelegere? He says, let him show it by his good conduct. Atunci acela să o demonstreze prin purtarea lui bună, conduita lui bună. And that his works are done in the meekness of wisdom. Și anume, faptele sale să fie făcute cu blândețea înțelepciunii sale. So he begins here to describe godly wisdom. Astfel începe să ne descrie înțelepciunea după voia lui Dumnezeu, plăcută lui. In verse 17 he says, but the wisdom that is from above is first pure. Iar după aceea, în versetul 17, ne spune că înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, pură. And then he goes on to describe God's wisdom, heavenly wisdom. Și continuă să ne descrie cum este înțelepciunea lui Dumnezeu, înțelepciunea care vine de sus. So he's clearly speaking here of two different types of wisdom. Ce să vedem în mod limpede că el ne vorbește este despre două feluri diferite de înțelepciune. In verse 13 and 17 he's referring to godly wisdom. Iar în versetele 13 și 17 se referă la înțelepciunea lui Dumnezeu. And then in verse 15 he says, this wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, and demonic. Iar după aceea, în versetul 15 spune că înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească și drăcească, demonică. There he is speaking about man's wisdom. Deci aici el a vorbit despre înțelepciunea omului. So we have this contrast that's given here Deci avem un contrast care ne este zugrăvit aici between our wisdom and God's wisdom. între înțelepciunea noastră și înțelepciunea lui Dumnezeu. Now, whenever wisdom does not come from God, Acum, ori de câte ori înțelepciunea nu provine de la Dumnezeu, eventually it fails. în cele din urmă va greși. Any idea, no matter how smart, Orice idee, indiferent de cât de înțeleaptă, isteață poate părea, any plan you have for your life, no matter how good, orice plan ar avea pentru viața ta, indiferent de cât de bun poate părea, if you do not have your information and do not use your information according to God's Word, dacă informația ta nu provine din Cuvântul Lui Dumnezeu și nu este folosită conform acestuia, no matter how good your idea is and your plan for your life, atunci, indiferent de cât de bună este ideea ta și cât de bun este planul tău pentru propria ta viață, in the end it will always fail. la urmă, în final, vor da greș, totdeauna, Because the Bible tells us there's a way that seems right to man, but in the end leads to destruction. și este așa pentru că Biblia ne spune că este o cale care poate părea bună omului, însă în cele din urmă se ducă la distrugerea, la mincire. That's from Proverbs. Lucrul acesta vine din Proverbe. You see, there's a way that seems right for things that seem right for us to do. Și încă o dată, există un mod de a vedea lucrurile care să ni se pare nouă corect, drept, But in the end, they lead to destruction. dar totuși la urmă acea cale, acel fel de a privi lucrurile se ducă la nimicire. So often we think we know what's best for our lives. De atât de multe ori noi credem că știm ce este mai bun pentru viețile noastre. Often, most of the time, parents have more wisdom than their children Și adesea, într-adevăr, părinții se pare că au mai multă înțelepciune decât copiii, because of their experiences in life. datorită mai ales experiențelor din viață. If they're Christians, it's because of the more time they have spent with God. Și dacă sunt și creștini, este datorită timpului în plus pe care l-au petrecut cu Dumnezeu. And so often you see parents giving advice to children, Însă adeseori vezi că unii părinți oferind sfaturi copiilor and
And the children say, yeah, I know. Iar pe copii vezi spunând, da, las că știu. But they never listen to the advice. Dar acestea niciodată nu primesc sfatul And the end leads to destruction. și în cele din urmă ajung la pierzare. And when they're full of making all their mistakes, Iar atunci când s-au săturat de toate greșelile care le-au făcut, they come back to their parents so their parents can help them put all the pieces back together and pay for everything. se întorc înapoi la părinți ca părinții să le reansambleze viața lor destrămată și mai ales să și plătească costul reparației. Proverbs also tells us that wisdom comes in a multitude of counsel. Proverbele de asemenea mai spun că înțelepciunea provine din multitudinea sfaturilor primite. Now, if you want to get some good counsel, Iar acum, dacă vrei să ai parte de un sfat bun, where do you go? unde te duci? Now, of course, if you go over here to the crazy house, you're not going to get a lot of good counsel. Bine, dacă te duci la casa de nebune alături, nu vei avea parte de prea bune sfaturi. But if you want to hear only what you want to hear, Dar dacă vrei să auzi numai ce îți place să auzi, you know who you should go to. atunci știi de asemenea la cine te poți duce. Sometimes we're so careful about going to someone who's truly spiritual and godly, who loves God and wants to do His will. De multe ori avem grijă să nu ne ducem la cineva care știm că este spiritual, duhovnicesc, care îl iubește pe Dumnezeu și are înțelepciunea Lui. We're afraid that person might tell us to do something we don't want to do with our lives. Pentru că ne este teamă că acel om, acea persoană s-ar vrea să ne spună să facem ceva ce nu vrem să facem cu viețile noastre. There is wisdom in a multitude of counsel. Însă un sfat bun, înțelepciunea provine în urma unei mulțimi de sfaturi bune. It is so important that we listen to others if we want to have wisdom. De aceea este important ca noi să-i ascultăm pe alții dacă dorim să avem înțelepciune. There are plenty examples in the Bible of people or things that were done completely without wisdom. Iar în Biblie avem o mulțime de exemple de lucruri sau de oameni, să zicem așa, care au greșit sau au fost făcute greșit din lipsa înțelepciunii, without God's wisdom. deci din lipsa înțelepciunii lui Dumnezeu. Things people did in their own wisdom. Deci lucruri pe care oamenii le-au făcut în propria lor înțelepciune. For example, the building of the Tower of Babel. Și iată, de exemplu, construirea turnului Babel, It's written about it in Genesis 11. despre care se scrie în Geneza, capitolul 11. Hey, that seemed like a wise enterprise. Deci, la urma urmei, acea construcție părea o inițiativă înțeleaptă, nu? A great idea by some wise men. O idee deosebită din partea unor oameni înțelepți. But it ended in failure and confusion. Să vedem că a condus la eșec și la confuzie. It seemed wise for Abraham to go to Egypt. Dar vedem că lui Avram i s-a părut înțelept să se coboare în Egipt. Hey, when famine came to Canaan, the wise thing, go to Egypt. There's food there. Pentru că evident, relaționat în felul acesta, a venit foametea în Canaan, în țara asta, haideți să ne mutăm în Egipt, pentru că acolo sunt grâne. Well, the results proved otherwise. Bine, rezultatele au dovedit contrariul. Just because there was food there, it wasn't a good idea to go. Doar fiindcă s-a găsit de mâncare în Egipt, vedem că nu a fost totuși o idee bună să meargă acolo. Sometimes you're better off starving to death right where you are, Uneori este mult mai bine să mori de foame în locul unde te găsești in the center of God's will, și trebuie să fii în centrul voii lui Dumnezeu, than to run off to Egypt, decât să fugi în Egipt, the land of plenty of good food, la țara, să zicem, îmbelșugată, unde se găsește mâncare multă, but not being God's will. dar să nu te găsești și în voia lui Dumnezeu. It's amazing how often we are willing to go against God's will. Este uimitor de cât de multe ori suntem dispuși, suntem gata să mergem exact în sensul contrar lui Dumnezeu, Simply because we've reasoned out in our own minds, doar pentru simplu fapt că noi am gândit în mințile noastre, in our own human, worldly reasoning, that we know what's best. conform înțelepciunii noastre omenești și lumești, că noi știm ce este mai bine. Now, if you're going into armor, you're going into battle. Dacă te duci în armată, să zicem, în armura ta, la luptă, In Saul's day, wasn't it wise to just be completely dressed down with armor so someone couldn't put a sword through you? nu a fost oare înțelept pe vremea lui Saul, împăratul lui Saul, să fii îmbrăcat în armură ca să nu fii, să zicem, tăiat cu sabia? Nu era un lucru înțelept?
So what did Saul do with this young boy, David? Și atunci să ne întrebăm ce a făcut Saul oare pentru acest tânăr pe nume David. To send him out to fight Goliath. Atunci când l-a trimis ca să se lupte cu Goliath. Do you remember what Saul did? Vă amintiți ce a făcut Saul? He dressed him down in heavy armor. L-a îmbrăcat pe David în armura lui grea. Well, what did David do? Și atunci David ce a făcut? He's like, I can't even walk in this. David a spus, nici măcar nu pot să mă mișc în armura asta. He took the heavy armor off. Și a dat jos veșmintele de apărare, deci armura, And he just went in his shepherd's clothes. și s-a dus la luptă îmbrăcat în hainele lui de păstor. The Bible tells us he took a staff with him and 5 smooth stones. Și Biblia mai spune că și-a luat toiagul și încă 5 pietricele mici șlefuite. And his slingshot. Și praștea. So, did he seem prepared for battle? Părea el oare pregătit pentru luptă? In man's eyes, in King Saul's eyes, he needed to be dressed down with armor, heavy armor. În ochii omului, cât și în ochii împăratului Saul, vedem că el trebuia să fie îmbrăcat în armătura aceea grea. But David listened to God. He was led by God's Spirit. Însă David l-a ascultat pe Dumnezeu și a fost călăuzit de Duhul Său. And he knew all he needed was 5 smooth stones. Și a știut că tot ceea ce îi trebuia pentru luptă erau 5 pietricele mici șlefuite. We just studied Acts, the book of Acts. Am studiat în Cartea Faptelor Apostolilor In chapter 27, și în capitolul 27 when the ship was leaving for Rome, am văzut că atunci când corabia părăsea, să zicem, pleca spre Roma, în drumul spre Roma, what did all the experts say, the expert sailors? părăsea portul, să zicem, de plecare, ce au spus toți marinarii experți? Oh, they said, hey, the perfect time to leave for Rome is now. Deci ei au susținut că este momentul, vremea prielnică pentru a pleca spre Roma. All man's reasoning, all the conditions around them looked like it was the perfect time to sail. Deci conform înțelepciunii omenești și datorită condițiilor care erau, deci au crezut că este momentul prielnic, potrivit pentru a naviga. Paul disagreed Dar Pavel nu a fost de acord, because he knew something from God. pentru că el a știut ceva de la Dumnezeu. He didn't just look at the weather and the ship and all the circumstances around him. Nu s-a uitat doar la vreme, la corăbii și la împrejurările în care se găseam. After the storm tore the ship apart, everyone nearly died. Those expert sailors, they changed their mind. Și după ce furtuna a distrus corabia lor, după ce viețile oamenilor au fost puse în pericol, în cele din urmă și marinarii ăștia experți și-au schimbat părerea. They saw Paul's wisdom was from God. Și au văzut și au înțeles că înțelepciunea lui Pavel vine de la Dumnezeu. Their wisdom was human. It was man's wisdom. Iar înțelepciunea lor n-a fost decât omenească, a oamenilor. There's a way that seems right to man, but in the end it leads to destruction. Încă o dată, este o cale care poate părea bună omului, dar la urmă se duce la pierzare. When Jesus fed the 5,000, Atunci când Iisus a hrănit cele 5.000 de oameni, you know, what was the human reasoning of his disciples? care a fost înțelepciunea omenească a ucenicilor săi? They said, oh, send everyone away, each man for himself. Everyone gets his own food. Ei au spus lui Iisus, haide să-i trimitem acasă pe fiecare să se ocupe de sine însuși, să-și procure mâncare. This is the way we oftentimes want to do things, even in the church today. Este felul în care adesea noi vrem să facem lucrurile chiar și în biserică. Hey, let's make a decision. Let's vote. Everyone puts their Haideți să luăm o opinion. hotărâre și fiecare să voteze, fiecare să-și dea cu părere. You know, and people try and solve things with man's wisdom. În felul acesta, oamenii încercând să rezolve probleme după înțelepciunea lor, God had another plan. însă Dumnezeu a avut un alt plan. Jesus didn't send the 5,000 away. Everyone go and get your food for yourself. Iisus nu a trimis cele 5.000 de oameni spunându-le, mergeți și procurați-vă fiecare mâncarea la rândul vostru singuri. We know how he fed the 5,000 with the loaves and fishes. Și știm, în schimb, cum el a hrănit cele 5.000 de oameni cu pâinile și pești. So, God's wisdom or man's wisdom? Deci, ce are de ales înțelepciunea omului sau lui Dumnezeu? Do you do what is right before God? Faci tu ceea ce este drept înaintea lui Dumnezeu? And are your decisions based upon God's word, Și sunt deciziile tale bazate pe cuvântul lui Dumnezeu, on your time spent with Him and hearing His voice, bazate pe timpul petrecut de tine împreună cu El și din ascultarea glasului Său, or is your wisdom worldly? sau înțelepciunea ta este lumească? You know, worldly wisdom produces worldly
rezultate lumești, godly wisdom produces godly results. iar înțelepciunea divină produce rezultate divine. You know, sometimes if you don't know what decision to make with your life, Iar dacă uneori nu știi care este hotărârea pe care să o iei cu privire la viața ta, you don't know which road to go down, you don't know where to turn. nu știi pe ce cale să o iei, unde să te întorci, I'll tell you, do not decide with the flip of a coin. atunci a spus să nu alegi prin datul cu banul And do not decide with your own human reasoning. și nici nu alege conform raționamentului tău, înțelepciunii tale omenești. Now, many times God wants us to think, Într-adevăr, de multe ori Dumnezeu dorește ca noi să gândim and our reasoning will be in agreement with His will. și rațiunea noastră să fie pusă în acord cu voia sa, But you will never know dar totuși niciodată nu știm. unless you seek God, Dacă nu-L cauți pe Dumnezeu, listen to Him, and are willing to obey His voice. nu-L asculți pe El și nu ești dispus să-i asculți glasul Său, Who is wise and understanding among you? cine este înțelept și are pricepere între voi, You'll be known by your good conduct. acela va fi cunoscut după conduita, după purtarea sa bună. That's what's written in verse 13. Este ceea ce ni se spune în versetul 13. Now, the word there in the original for conduct, Cuvântul folosit în limba originală pentru purtare it's something that some translations translated as conversation, este un cuvânt pe care alte traduceri l-au tradus în forma de conversație, because it is a word that implies all of your words and all of your actions. pentru că este un cuvânt care semnifică atât cuvintele pe care tu le grești, cât și toate faptele pe care le împătuiești. So this is how a wise man is recognized. De aceea mi se spune, iată cum este recunoscut omul înțelept. Someone who has God's wisdom. Cineva care are înțelepciunea lui Dumnezeu. He can be recognized by all of his words and all of his actions. Deci acela poate fi recunoscut. Extraordinar, mă, căcata în matacuru. Arată bună. Faptele făcute cu blândețea înțelepciunii. So true wisdom, God's wisdom, it's meek. Deci înțelepciunea adevărată, înțelepciunea lui Dumnezeu, vedem că este blândă. We know in the Sermon on the Mount, Jesus said, "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth." Iar noi știm că în predicarea de pe munte Iisus a spus, ferice de cei blânzi, că cei vor moșteni pământul. Now, what does that mean, meek? Ce înseamnă oare să fii blând? But what it doesn't mean is weak. Deci ce nu înseamnă este să fii și slab. A lot of people think that meekness means weakness. Și mulți oameni cred că blândețea constă în a fi slab. Well, meek, in the original, it's the same word that's used for taming of a horse. Însă blând în limba originală este același cuvânt care se folosește și pentru îmblânzirea unui cal. It means you have this completely powerful, strong animal. Deci ai animalul ăsta puternic în forță And when you make the animal weak, și atunci când îl slăbești pe animal, it simply means that you get all of its power under control. înseamnă că pur și simplu tu reușești să pui stăpânire pe întreaga lui putere, întreaga lui forță. And once the power is under control, it can be used, the horse can be used for whatever you want to use it for. Și odată ce forța, puterea calului este stăpânită de tine, controlată, înseamnă că poți să o direcționezi și să o folosești pentru ce ai nevoie. But a wild horse that is not tamed, it is not meek, it cannot be used for any good at all. Însă un cal sălbatic, care nu este îmblânzit, știm că nu poate fi folosit la nimic bun. So our wisdom as Christians is to be meek. De aceea înțelepciunea noastră, ca și creștini, se presupune să fie blândă sau îmblânzită. If we are wise, Dacă este să fim înțelepți, we will have our lives completely submitted to God. viețile noastre atunci vor fi în întregime supuse lui Dumnezeu. We won't run wild with all of our power, all of
of our anger, all of our ideas. Nu ne vom folosi în mod sălbatic de toată puterea noastră, de toate ideile noastre, părerile noastre. You know, someone who's not meek at all, Cineva care nu este deloc blând, you are together with them in a conversation, să zicem, de pildă te afli într-o conversație, discuție cu acela they always dominate the conversation. și vezi că întotdeauna respectivul domină discuția, They always talk about what they want. întotdeauna discută despre ceea ce ei vor, They always change the subject back to what they want. întotdeauna aduc discuția înapoi la ceea ce ei vor să spună They're always wounding people with their words. și întotdeauna îi rănesc pe alții cu cuvintele lor, They're always dominating conversation. cu acesta dominând întotdeauna conversația. And the way you see them dominate their others in conversation, they dominate others with their lives. Iar după modul în care vezi că domină discuțiile lor cu alții, vezi și modul în care domină viețile altora. You see, that's the opposite of meekness. Iar lucrul acesta constituie exact opusul blândeții, Meekness is someone who has power to control. pentru că blândețea înseamnă sau îl semnifică pe acel om care are puterea de a controla, Someone who has power and even authority to control the lives of other people. cineva care are într-adevăr puterea cât și autoritatea de a controla viețile oamenilor, But yet they are submitted to God. dar totuși acela să fie supus lui Dumnezeu, All of their power is under the control of God. puterea acestuia să fie în stăpânirea lui Dumnezeu, They're able to stop their words when the Holy Spirit convicts them. acela să fie un om în stare să-și oprească cuvintele lui atunci când îl osândește Duhul Sfânt că acelea sunt rele. They have courage to speak truth when it even is against the flow of things. Și de asemenea să fie un om care să aibă curajul să grăiască adevărul chiar atunci când este împotriva curentului. They are meek. They are under control. Acela este omul blând, omul stăpânit, That's the meekness of wisdom. și este într-adevăr înțelepciune, blândețea înțelepciunii, It's knowing when to speak and when not to speak. care înseamnă și a ști când să vorbești și când să nu vorbești. It's knowing what words to speak at the right time. Înseamnă și a ști ce cuvinte să vorbești la momentul potrivit. Meekness and wisdom is knowing God's plan for your life. Blândețea în înțelepciune înseamnă și a cunoaște care este planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Because it's not only knowing what to speak and when to speak at what time, Pentru că nu înseamnă doar a ști ce să spui și cum să o spui la momentul potrivit. meekness is also having all of your actions submitted under the control of the Holy Spirit. Și blândețea mai înseamnă și ca toate faptele care acțiunile să fie supuse controlului Dumnezeu. So that is the meekness of wisdom. Deci aceea este blândețea înțelepciunii. If you read through the Proverbs, De dacă citiți proverbele, you'll see over and over again veți vedea de nenumărate ori of the qualities of a wise man. calitățile, deci care sunt calitățile omului înțelept. He loves the ways of the Lord. Lui îi plac căile Domnului, le iubește. He listens to the advice of his parents. Ascultă de sfatul părinților săi. He submits to the will of God. Sau acela se supune voii lui Dumnezeu. He knows when to hold his tongue. Știe când să-și ține gura sau limba. The Proverbs are full of information for the wise. Deci proverbele vedem că sunt pline de informații pentru cei înțelepți. The meekness of wisdom Blândețea înțelepciunii is being completely submitted and under the control of the Holy Spirit. înseamnă a fi complet supus și în stăpânirea, sub controlul Duhului Sfânt. So one who is meek is one who is powerful, but powerful under control. Deci cel ce este blând este unul care este puternic, dar în același timp a cărui putere este controlată. His authority is enforced upon other people, but wisely executed in God's time. Autoritatea aceluia nu este impusă cu forța asupra altora, ci este executată cu înțelepciune la momentul potrivit. And in God's way. Și de asemenea, după căile lui Dumnezeu. God's wisdom is meek and it shows through our works. Înțelepciunea lui Dumnezeu este blândă și este arătată, demonstrată prin faptele noastre. Now opposite of that is man's wisdom. Și acum, opusul acesteia este reprezentat în înțelepciunea omului. It's interesting, look at verse 15 again. It says, this wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, and demonic. Și observați la ce se spune în versetul 15, și anume că înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească și demonică, răcească. The word sensual here, it basically means natural. Cuvântul folosit pentru firească aici, care mai este și senzuală în înțelepciunea respectivă, este natural în același timp. It's referring to the opposite of spiritual. Deci este cuvântul folosit pentru a descrie opusul lucrurilor
So you have the natural and the spiritual. Deci de aceea ai odată cele naturale și cele spirituale. The natural way is man's way, the spiritual way is God's way. Deci calea firească este calea omului, calea spirituală duhovnicească este calea lui Dumnezeu. So man's wisdom is described as being natural, Deci vedem că înțelepciunea omenească este descrisă ca fiind firească, naturală, earthly, pământească and even demonic. și chiar demonică. Now, it's surprising here that it can be surprising that the word demonic is used. Într-adevăr, poate fi surprinzător faptul că este folosit cuvântul acesta demonic. You know, if I decide to do something my way, rather than listening to God, Deci dacă eu decid să fac ceva în felul meu, cum vreau eu, în loc de a-L asculta pe Dumnezeu, would you really call that demonic? ai numi oare într-adevăr lucrul acela drăcesc, demonic? Just because I have a different idea from my plan for my life? Doar pentru sigur fapt că eu am o idee diferită pentru planul meu, pentru viața mea, A different idea than God has? o altă idee decât Dumnezeu are? Well, James calls it demonic. De bine, Iacov o numește acea înțelepciune demonică, drăcească. So your wisdom can be spiritual, Deci înțelepciunea ta poate fi duhovnicească, coming through prayer or your time spent with God, poate să rezulte din rugăciune și din timp petrecut cu Dumnezeu, or it can be natural, sensual. poate că poate fi una firească, senzuală. You know, we always think that we know better. Noi întotdeauna credem că știm mai bine. And man's wisdom, our wisdom, it almost always contradicts God's wisdom. Și vedem că înțelepciunea noastră omenească pare întotdeauna să-L contrazică pe Dumnezeu și înțelepciunea sa. I'll tell you a good reason why we see this word demonic being used here. Dar vă spun care cred că este un bun motiv pentru care găsim acest cuvânt folosit pentru a descrie înțelepciunea omenească. I think it is because of the influence of Satan upon mankind. Este folosit, cred, datorită influenței diavolului, Satan asupra omenirii, To convince people that God is not real, de a-i convinge pe oameni că Dumnezeu nu este real, that His word is not true, că acest cuvânt al său nu este adevărat and that our ways are better than God's ways. și că căile noastre sunt mai bune decât căile lui Dumnezeu. Well, that is demonic. Bine, lucrul acesta este drăcesc. In 1 Corinthians 1:18, În 1 Corinteni 1:18 it says, "For the message of the cross is to them that perish foolishness." spune, fiindcă propovăduirea crucii sau mesajul crucii este o nebunie pentru cei ce sunt pe calea pierzării. You know, you can go ahead and turn there and in your own time read 1 Corinthians 1, verses 18 through 31. Puteți să deschideți acum acolo, cât și în timpul vostru liber și să citiți de la 18 la 21 din 1 Corinteni, capitolul 1. So man's wisdom comes from reason, while God's wisdom comes from revelation. Deci înțelepciunea omului rezultă din rațiunea sa, pe când înțelepciunea lui Dumnezeu rezultă din revelația sa. You know, God's wisdom comes from revelation when God reveals truth to you. Deci înțelepciunea lui Dumnezeu provine din revelație și anume atunci când Dumnezeu descoperă care este adevărul. But man's wisdom comes from you reasoning things out on your own. Însă înțelepciunea omenească provine de la tine și de la gândirea ta, de la modul în care tu gândești și raționezi lucrurile. The Bible tells us God will destroy the wise. Însă Biblia ne spune că Dumnezeu îi va nimici pe înțelept, That's written there in 1 Corinthians. lucru care este scris aici în 1 Corinteni. Those who consider themselves wise in their own eyes, Pe aceia care se consideră singuri înțelepți în propriilor ochi, they reason things out in their own mind, pe aceia care gândesc lucrurile în propriul lor minți never turning to God, never asking God. și care niciodată nu apelează la Dumnezeu, niciodată nu se întorc și nu-i cer lui, They have their human, earthly wisdom, which is demonic. care posedă o înțelepciune pământească și lumească și care o este numită demonică, drăcească. Now, how is it demonic? Și cum oare este drăcească? I just want you to question yourselves for a minute. Păi ce anume este demonică? Și aș vrea să vă întrebați singur pentru o clipă. If someone were to promise you something, Dacă cineva ți-a promite ceva, let's say I promised you wealth. haideți să spunem că eu v-am promis și vă promit bogăție. You know, a free ticket to wealth. Un bilet gratuit spre prosperitate, You know, to Holy Land. spre țara sfântă. You know, that's what some people consider America. I consider it something else. Este ceea ce unii consideră America, dar eu consider altceva. Let's say you have something promised to you. Ce să spunem că vi se promite ceva. You know, to get out of the dump you're in,
de a ieși, să zicem, din groapa în care te găsești, and you're promised wealth, a better job, a better home, a better family, better everything. se spune că ți este promisă o slujbă, un loc de muncă, o casă mai bună, o familie mai bună, deci tot ceea ce e mai bun. Hey, well, what's there to pray about? Go for it. Ce mai trebuie să te rogi atunci? Pune mâna pe alea. Just do it and then pray for God to bless it. Deci fă lucrul ăla întâi și după aceea roagă-te ca Dumnezeu să-l și binecuvânteze. Don't worry about what God's will is first. Nu te îngrijora mai întâi care este voia lui You Dumnezeu. know, what if I were to promise you wealth and riches and a better life? Încă o dată, ce-ar fi să vă promit bogăție și, să zicem, prosperitate și o viață mai bună? Would you take it even if it meant you had to go against God's plan for your life? L-ai accepta acestea chiar dacă înseamnă a te opune planului lui Dumnezeu pentru viața ta? Would you do it? Ai face-o? All you have to do is go against God's plan. Tot ceea ce trebuie să faci, trebuie să te opui planului voi lui Dumnezeu. No major sin, no big sin. You don't have to commit adultery. You don't have to murder anyone. You don't have to lie. You don't have to steal. Nu-i vorba de un păcat ăsta gigant, de să ucizi pe cineva, să comiți adulterul, să minți, să înșeli, să furi. Nu-i vorba de nimic din chestiile astea. You don't have to do any of those things. Just a little sin. Just go against God's plan for your life. That's all. A little tiny sin. Nu să faci ușor de lucrurile astea, ci la unul mic, foarte neînsemnat, să-ți opui planul lui Dumnezeu, voi sale pentru viața ta. Ceva mic. Make a decision without really knowing whether or not it's God's plan. Ia o hotărâre fără ca să știi că, bă, dacă este sau nu voia lui Dumnezeu. You know, no big deal, right? Nu-i bine de mare, nu? You know, hey, if you're offered a better life, La urma urmei, dacă ți este oferită o viață mai bună, hey, remember someone else who was offered something better? vă amintiți atunci de altcineva căreia i-a fost oferit ceva mai bun? Better than what she thought she had? Mai bun decât ceea ce ea credea că avea? What did the serpent offer to Eve? Ce a oferit șarpele Evei? Hey, if you eat this fruit, you will be wise. You'll be just as smart as God. Deci a spus că dacă mânci din lucrul acesta de ființă și de fi la fel ca Dumnezeu. Hey, you don't have to commit murder. Nu trebuie să ucizi pe nimeni, You just have to eat from this fruit, that's it. nu trebuie decât să mănânci din fructul acela. Asta e tot. Just a little disobedience to God and you'll be just like Him. Deci doar altă puțină nesupunere lui Dumnezeu și îți va aduce scopul de fi ca și El. What would you do? Ce ai face tu? Hey, Eve did it. Eva a făcut-o. She went again against God's plan. Ea s-a împotrivit planului lui Dumnezeu, Oh, come on, is it really that bad? She didn't murder anyone. dar este la urmă atât de rău pentru că vedem că nu a omorât pe nimeni, Her son did. însă fiul ei a făcut-o. There you have the fruits. Și iată roada. You have the fruits of sin. Ai roada păcatului. One sin always leads to another. Un păcat întotdeauna duce la un altul. Disobedience to God is demonic. Nesupunerea, neascultarea față de Dumnezeu este întotdeauna demonică. Our natural human way of thinking can be demonic Felul nostru omenesc și firesc de gândire poate fi demonic, drăcesc, because it makes us think we know what's best for our life. pentru că ne face să credem că știm mai bine ce este mai bun pentru viețile noastre. We trust in our own ideas and our own wisdom rather than trusting in God. Ne credem în propriile noastre idei, în propria noastră înțelepciune, în loc de a ne încrede în Dumnezeu, în înțelepciunea Lui. No, I'm sure if we're all honest with ourselves, Sunt convins că dacă am fi cu toții sinceri față de noi înșine, we are all guilty of this. cu toții știm că suntem vinovați de acest lucru. It's demonic reasoning, it's demonic wisdom. De această înțelepciune drăcească, de acest raționament omenesc, We make our own plans. noi ne facem, ne stabilim propriile planuri And we want it so much, we strive for it so much, and we try to make things happen our way. și vrem atât de mult ca acestea să fie atinse, să fie îndeplinite și să fie făcute în felul nostru, Then when we fall on our faces and we're suffering, we cry out to God, oh, why are all these bad things happening to me? încât atunci când dăm cu capul de pragul de sus, cum se spune, când dăm greș, când eșuăm, strigăm lui Dumnezeu, o, Doamne, ce mi se întâmplă mie, de ce trebuie eu să sufăr atât? And everything bad's happening because we're going the opposite direction of the way that God's calling us. Însă tot răul ni se întâmplă pentru că mergem în direcție opusă decât cele pe care Dumnezeu ne-a chemat în zi. Obedience is absolute rebellion against God. Neascultarea, nesupunerea este rebeliune împotriva lui Dumnezeu. It's as the sin of witchcraft. Este asemenea păcatului vrăjitoriei. It is demonic and unholy. Este demonică și fără sfințenie. And every evil thing follows that sort of wisdom. Și acestui tip de înțelepciune îi urmează tot felul de lucruri rele. Man's wisdom or God's wisdom.
wisdom. Ni se oferă alte dovezi ale înțelepciunii false, omenești, lumești, If you have bitter envy or self-seeking in your hearts. spunându-le, dacă aveți în inima voastră pismă amară, invidere și un duh de ceartă, Now, the world says these things are okay. lumea ne spune că aceste lucruri sunt bune. Bitter envy Invidia sau amărăciunea de cineva or self-seeking. sau afirmarea de sine. That basically means to desire something that someone else has. Care înseamnă, de fapt, a dori ceea ce are altcineva. These two things that James is speaking of here. Aceste două lucruri despre care vorbește Iacov aici, It means to simply desire something someone else has înseamnă pur și simplu a dori ce are altcineva. and to go after it for yourself to make your life better. Înseamnă a urmări aceste lucruri pentru a face chipurile viața ta mai bună. Now, the world says that's okay. Iar lumea spune că lucrul ăsta este bun, e în regulă. Hey, if you want to make a better life for yourself, that's okay. Dacă vrei să-ți faci o viață mai bună, este ok, nu e în regulă, e bine. If you have a chance of something better, go for it. Dacă ai șansa să ai parte cea mai bună în viață, du-te, urmărește lucrul To ăsta. seek good things only for yourself, hey, go for it. Deci dacă căuta lucruri bune doar pentru tine, nu e nimic greșit. Oh, There's nothing wrong when you see that someone else is dressed nicer, has a better home, to want what he has. nu e nimic greșit în a vedea pe un altul care e îmbrăcat mai bine, are o casă mai bună, are alte lucruri mai bune decât tine și tu să vrei lucrurile acelea, nu e greșit. The world says there's nothing wrong with it. Încă o dată, lumea spune că nu e nimic greșit în a vrea acest lucru. Why does he have so much and I live in poverty? La urmă, de ce are el toate acelea, iar eu trăiesc în sărăcie? There's nothing wrong with asking that question. Nu este nimic greșit în a pune întrebarea asta. Oh, yes, there is. Acestea este o răspuns foarte greșit. The world may tell you, oh, it's not wrong to want to better your life, Lumea spune că nu e greșit să vrei să-ți îmbunătățești viața ta, to have more money and to go after better things. să ai mai mulți bani și să urmărești mai multe lucruri bune. You know what? God's word says something else. Însă cuvântul lui Dumnezeu spune altceva. I'll tell you this, it is sin. Și vă spun ce spune, este păcat. What? It's sin to want to better your life, to have a better life? Vrei să spui că e păcat să vrei să ai o viață mai bună? Yes, it's sin. Este într-adevăr păcat. Because it means you're not content with the one God gave you. Pentru că înseamnă că nu ești mulțumit cu cea pe care Dumnezeu ți-a dat. If you're not content with what you have, you are in sin. Iar dacă nu ești mulțumit cu ceea ce ai, înseamnă că ești în păcat. If God chooses to give you suffering and you're not content, you are in sin. Dacă Dumnezeu alege să-ți dea suferință în viață și nu ești mulțumit cu aceasta, înseamnă că păcătuiești. It doesn't mean bring suffering upon yourself. Dar nu înseamnă a trage suferință asupra ta însuți. And I'm not saying that it's wrong to have a vision of a better future. Și nici nu spun prin asta că e greșit să ai viziunea unui viitor mai bun. But if that vision of a better future for your life Dar dacă acea viziune a unui viitor mai bun al tău pentru viața ta is not joined together with your absolute satisfaction and peace of the life God's given you right now, nu este alăturată, unită cu acea satisfacție absolută și pace pe care o ai în viața pe care Dumnezeu ți-a dat-o acum în clipa de față, then your vision for your better future is sin and God is against it. atunci viziunea ta unui viitor mai bun este păcat și Dumnezeu stă împotriva aceluia. And if you go after it with self-seeking and striving, Iar dacă o urmărești, acea viziune, o îndeplinești cu pismă amară și duh de ceartă, then you can count on God's promise. atunci te poți baza doar pe promisiunea lui It Dumnezeu, will lead you right into destruction. și anume că te va duce direct la distrugere. You will fail in the end and you will suffer in the end. Vei eșua la urmă, la sfârșit și chiar vei suferi la sfârșit. You might get a lot of good things along the way, Poate vei reuși să pui mâna pe multe lucruri bune între timp, but in the end you'll suffer. dar la urmă vei suferi. Self-seeking is not God's way. A-ți căuta interesul tău nu este voia lui Dumnezeu, este voia omului. So self-seeking, desiring a better life for yourself, it is wrong. Deci invidia sau căutarea de a face interesele tale împotriva lui Dumnezeu este greșit. When it is not joined together with absolute 100% satisfaction and contentment in the place God has you right now. Mai ales atunci când lucrul acesta nu este asociat cu mulțumirea de tine, cu satisfacția și pacea pe care o ai cu ceea ce Dumnezeu ți-a dat acum în viața ta. And you know, contentment says this, Iar mulțumirea spune lucrul acesta. oh, I don't care if my circumstances ever change. Nu pasă dacă împrejurile în care eu mă găsesc acum se schimbă ceva. I don't care
contentment is in Him. Pentru că toată bucuria mea, toată pacea mea, liniștea mea se găsește în El acum. So then, self-seeking, envying, striving for a better future, without godly contentment, it is wrong and it is sin. Nu, căutarea intereselor personale, pisma amară, duhul de ceartă implicat în toate acestea înseamnă toate păcat. So many of us seek a better life without any concern whatsoever for God's plan. Și cu atâta mult căutăm să avem o viață mai bună fără nici o preocupare dacă este planul Dumnezeu sau nu, pentru viețile noastre. And James even takes it further. He says, do not boast and lie against the truth. Iar Iacov zice chiar mai departe, spunând în acest caz, nu vă lăudați și nu mințiți împotriva adevărului. You know, look what many politicians will do just to get elected. Deci observați la ceea ce pot să facă mulți politicieni doar ca să fie aleși. They'll boast about themselves, they'll lie against the truth just to get what they want. Se laudă cu privire la ei înșiși, mint împotriva adevărului doar ca să obțină ce vor. We do the same thing with our lives. We'll boast or we'll lie just to get ahead. Și noi facem la fel cu viețile noastre, mințim și ne lăudăm doar ca să înaintăm. The world says it's good, God says it's bad. Lumea spune că e bine așa, dar Dumnezeu spune că e rău. The more time spent with God, Cât petreci mai mult timp cu Dumnezeu, the holier you will become and the wiser you will become. cu atât vei deveni mai sfânt și mai înțelept. In Proverbs 9:10 it says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Proverbe 9:10 ne spune The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the holy is understanding. Începutul înțelepciunii este frica de Domnul și știința Sfinților este priceperea sau înțelepciunea. So the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Deci teama de Domnul este începutul înțelepciunii. Okay, let's face it, we're all lacking wisdom. Trebuie să fim realiști. La toți ne lipsește înțelepciunea. You want to start to be wise? Vrei acum să devii înțelept? Here's how you start. This is the beginning. Iată cum începi și iată care este începutul. The fear of God. Frica de Dumnezeu. Fear going against His will. Cu frica mai ales de a merge împotriva voii sale, Fear the consequences. cu teama de consecințele care pot urma, Submit to Him, do His will. atunci mai bine să pune pe Lui și împlinește-i voia sa, Fear your sin. teme-te de păcatul tău. That's the fear of God. În casă este frica de Dumnezeu And that's the beginning of wisdom. și este în același timp începutul înțelepciunii. Once you begin to fear God and sin, Odată ce începi să te temi de Dumnezeu și de păcat and you submit your life to Him and begin walking with Him, și îți pui viața ta lui Dumnezeu și începi să umbli cu El, să trăiești cu El, that's the beginning of wisdom. atunci acela este începutul înțelepciunii. And the knowledge of the holy is understanding. Iar știința Sfinților este priceperea, înțelegerea. So knowledge of spiritual things, Deci cunoașterea lucrurilor spirituale duhovnicești, knowledge of God. cunoașterea lui Dumnezeu, You want to learn about something? That's what you need to learn. dacă este ceea ce vrei să dobândești și este ceea ce vrei să afli, să înveți, iată care este acel lucru. Learn of God and His character. Învață despre Dumnezeu și despre caracterul Său. And spend time with Him and you'll become wise. Petrece timp cu El și vei deveni înțelept. The more time spent with God, the wiser you'll become. Cu cât petreci mai mult timp cu El, cu atât vei deveni mai înțelept. Don't look to the great philosophers of this world for wisdom. Nu căuta la mari filozofi în lumea acesteia pentru înțelepciunea de care ai nevoie, Look to Jesus Christ. ci caută la Iisus Hristos. In Him are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. În El sunt ascunse toate comorile înțelepciunii și cunoștințe. That's what it says in Colossians 2. Este ceea ce se spune în Coloseni, capitolul 2. You see here in verse 17 it says, wisdom is, but the wisdom that is from above is first pure, Din nou, versetul 17 din Iacov, vedem că înțelepciunea care vine de sus este întâi curată. You know, just quickly in closing, I want to go quickly through all the words that are here. Și în grabă, ca și încheiere, vreau să parcurgem aceste cuvinte folosite aici. All the words that describe wisdom. Toate acele cuvinte care descriu înțelepciunea de sus. The first word is pure. Primul cuvânt este curată sau pură. Without holiness, you will not have wisdom. Fără sfințenie nu vei avea nici înțelepciune. God's wisdom leads to purity and holiness. Deci înțelepciunea lui Dumnezeu duce la puritate și la sfințenie. The closer you stay to God, the more wisdom you'll have. Cât ești mai aproape de Dumnezeu, cu atât vei